Calitatea pentru clienții Apolum este foarte importantă. În momentul de față am reușit să realizăm 94% calitatea întâi, motiv pentru care lucrăm cu clienți cu renume în domeniul porțelan, precum ar fi Ikea, Villeroy & Boch, Fiskars Itala, Rosenthal, Postgrund și alții. Calitatea este influențată în utilizarea automatizării, deoarece se poate menține un standard ridicat și controlat în toate etapele de producție. Mai mult, se poate observa din timp orice defect cauzat de reglajele necorespunzătoare. Prima dată s-au introdus soluții de automatizare cu roboți Fanuc în anul 2014, iar în prezent își desfășoară activitatea în procesul nostru de retușare produs. Pe viitor vrem să introducem roboți și în zona de ambalaj, să reușim să dezvoltăm un pic procesul de ambalare. Încă considerăm că mai avem multe de învățat, mai ales în domeniul de optimizare, programul de lucru pentru roboți. Asistența tehnică ne ajută să identificăm repede un defect și să-l remediem. Serviciul oferit de personalul Fanuc este unul de calitate și de profesionalism. Deocamdată, relația cu Fanuc a fost pentru reparații și înlocuire piese de schimb, dar vrem, așa cum am menționat mai devreme, să începem o colaborare pe partea de training, dar cu accente puternice, practice la noi în fabrică. Odată ce tot proiectul a fost bine pus la punct de la început, ținând cont de toate nevoile aplicației, cu ajutorul integratorului InnoRobotics, rămâne ca pentru SC Apolum cel mai important lucru referitor la relația service-Fanuc să fie reparație rapidă. Nu știu ce s-ar mai putea îmbunătăți. Există disponibilitate, flexibilitate, viteză de reacție. Chiar am observat o pliere mult mai atentă asupra necesităților Apolum, motiv pentru care este în derulare semnarea unui contract de service pe o perioadă de 4 ani.